Okay. Is it true that your company is actually destroying the Romanian forest for wood? I work in the marketing department. I have no idea. Dar știți că cimitirul fusese extins abuziv. Eu, adică mă rog, mama a cumpărat legal locurile de vechi. Deci a ieșit fratele vostru Bobiță Ewing, bă, din zgârie. Am agățat niște pizde bune, dar proaste. Mi-a zis Sanda că iar faci clipuri din alea vulgare. Altfel o iau razna, nebunesc. Toată ziua numai muncă. Puteți să faceți, vă rog, acrobația aia? Aș avea nevoie să intru să vă filmez, ca să aibă la ședință, să vadă dacă vă aleg pe dumneavoastră. He is a victim of an accident. He was going out from your whorehouse. Warehouse. I am here with the Dr. Uwe Boll. Dar și Godar ăsta, la vârsta lui, să se eutanasieze așa? Păi și ce, era mai bine să-și tragă un glonț în cap?